Cum putem face un stick bootabil cu Windows 10 sau 11? Prima oară intrăm pe un browser și scriem Windows 10 download sau 11. În cazul meu 10, apăsați aici dați click pe descărcați acum. Intrăm pe acest fișier care s-a descărcat. Acum așteptăm puțin și de menționat stick-ul trebuie să aibă măcar, adică cel puțin 8 GB. Next. Bifăm a doua opțiune și foarte important de bifăm această căsuță. Dăm next și dăm USB flash drive. Eu nu o să dau next pentru că deja am un stick cu Windows 10 și n-are rost, dar dați aici pe next și apoi tot o să se facă automat. Aplicația o să instaleze Windows-ul, ea face practic toată treaba. Și cam asta a fost. La sfârșit o să aveți, ok, o să închid asta, o să aveți stick-ul așa, fix așa o să apară. Am astea fișierele, asta o să fie setup-ul care cu Windows. Așa, el se deschide acum, mă rog, nu mai intrăm în detalii, cam asta a fost.